primiți. De la Nina și Costă s-a dat 200 de euro. Ok. Deci Alina și Nina și Costin, tizul meu, verișoara la domnișoara, doamna Mireasă, 200 de euro să trăiască, să fie sănătoși. Aplauze, vă rugăm frumos. Vă iau cadourile imediat. Mai am grijă, mă și pe acasă. Nu, a fost o frumoasă. Ah, ok. Cum vorbiți? Mihai și Gini. Sala? De ce nu vrei să faceți un program, domnul Sala? Nu pot. Al atențiune! Hai să stricăm un frumos dar de la sacra mică. Pentru părinții nașului. Așa, s-a dat o pijama cu mesadă. Și de la tata Alunașa. Așa, să terminăm așa. N-ați terminat, mă aveți un box. Abia am început. Nu mai răchei. Nu mă filmam că să strică caseta la voi. Cine? Sora lui domnul Ginerică, împreună cu soțul, a dăruit 5 milioane să trăiască, să fie sănătoși. Am atențiune, de la vecina. Tanti Ioana și domnul Mitică, prietena lui socru. Prietena lui socru mare. Copilul lor? E Flori. Da. A dorit 100 de euro să trăiască sănătoși. Și a ajutat, a alergat. A luat atențiune. Pentru nașul. Socru mare. Încă o pijama cu mesadă, vă rugăm frumos să vă luați. Vină cu aceea. Nu-i da și ciorapi. Pentru nașul mare. Ați reușit, ați chinuit mult. Nașule, unde ești? Ești cadru, nașule, să străiască. Și pentru mine, pentru sacra mare, avem aici o cuvertură de pat și o pereche de kilos tetra. Mai avem. Asta e a mea. Pentru nașa mare. Nașa mare, vin aici, nașa mare. Nu iertăm pe nimeni. O lăjirie de pat dublu. Și de la Mire avem un cadou frumos pentru naș, care vine acum în 2-3 zile. Vine acum. Trebuia să trimis mai din timp. Ce m-a zis că jucam în lunescă? Pentru nașul, deja nici kilos de tablă în care norocit. E rău că da. Nașule, ia uite. Pentru cine avem kilos cu ață? Pentru nașa? De tablă, nu da. De tablă, uite ce-a făcut Cristi, care norocit pe viață. Sunt bun și ea. Nu tragem ceva? Ia de casitate, iar Marii. Ziceți la microfon. Nu poate, că a văzut lupul. Așa, Deci, am atențiune. Deci din partea mirilor, pentru naș, un frumos cadou de sfărămă, repede, să vedem ce. Un set de oale minune. Dry cooker. E din partea lui Adriana Bahmuțeanu, să știți asta. Să trăiască, să fie sănătoși. Să trăiască, aplauze! Mai vă vedem la mic. Da. Mai aveți ceva? Hai băieții cu tortul! O purcea! Nu e gestant. Ce are 3 purcei deja? Mari? Are și 3 purcei. Nu e roșie la Big Box acolo, nu? Ce, purceaua? Se-a spălat?
O farotomie să rămâne. Hai băieții, băieți, mă băieți.
José Pasmaua ca să stea bine cu ea, ca să stea bine cu ea. Năgasă mâine cu nevestele, năgasă cu fetele, mâine cu nevestele. Ia-ți dau socru! Eu am sufletul păcat, mă, azi fata mea măritate. Eu am sufletul păcat, azi fata mea măritate. Mâine las cu fetele, mâine cu nevestele. Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, la mulți ani. Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, la mulți ani. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani. Hai să dau! Ia-ți mireasă ziua bună, de la tată, de la mumă, de la frațele, la surori, de la grădina cu flori, măi. De la frațele, la surori, de la grădina cu flori. Hai să poftească și domnul Ginerică! Bravo, Tărele! Luați loc, domnul Ginerică, să luăm floarea! Să pregătească o doamnă nașii! Asta-i floare! Să pune la un cavaler! E luată de domnul nașii! E luată de domnul nașii! Până-gați cu fetele, mâine cu nevestele! Foaie verde, salbă moale, cavalerul de onoare. Să-l vedem cine ne mai... Hai, domnul Ginerică, să scoate jardeaua! Stimați invitați, hai să aruncăm buchetul. Domnișoara mireasă, da? Să aruncăm buchetul. Ce-am și tu la jartea? Să faci tu de doamne stare jartea. Costi, treci la jartea, tată. Treci la jartea, că... Stai așa, stai așa. Mai în față, mai în față, mai în față. Sus mănuțele, băieții! Sus mănuțele! 3! 2! 1! Aici! Și! Țeapă! Domnule, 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 în față! Băieții!
mă. Deci, buchetul s-a aruncat, da?